Greu cu recuperarea banilor pentru taxa timbrului de mediu privind înmatricularea mașinilor. De la 1 februarie, această taxă a fost eliminată, însă oamenii au cerut restituirea banilor cu mult înainte de această dată. La Administrația Județeană a Finanțelor Publice Olt, de la începutul anului și până în prezent, au fost depuse 618 cereri de restituire a taxei privind timbrul de mediu, însă toate au fost respinse, deoarece nu există cadru legal de restituire a acestei taxe fără o hotărâre judecătorească definitivă și irevocabilă, precizează reprezentanții ANAF Olt. Tot de la începutul anului și până în prezent, alte 26 de astfel de cereri au fost admise la finanțe, întrucât solicitanții au prezentat hotărâre definitivă și irevocabilă. Însă numai 5 s-au soluționat în sensul restituirii efective. Pentru cele 21 de cereri rămase nesoluționate, restituirea se va face în conformitate cu codul de procedură fiscală privind restituirea sumelor, spun cei de la ANAF. Eliminarea timbrului de mediu a generat o creștere considerabilă a numărului de mașini înmatriculate în această perioadă. Potrivit celor de la Serviciul de Înmatriculări Auto, majoritatea sunt mașini second-hand cumpărate din străinătate.